Seria Regăsirea puterii interioare, între minte și inimă. De ce raționalizăm adevărul și omorâm ceea ce simțim? Episodul 1. Când mintea spune nu, iar inima spune da. Conflictul interior care te rupe în două. Există un moment în viața fiecăruia în care simțim ceva profund, adevărat, viu, și totuși mintea spune nu. Nu acum, nu e potrivit, nu e sigur, nu e logic, nu are sens, nu e momentul, nu e corect, nu te complica. Și inima șoptește contrariu. Dar eu simt, dar eu știu, dar eu vreau, dar eu recunosc, dar asta e real, dar asta sunt eu. Și acolo, exact în acel spațiu dintre nu și da, începe ruptura interioară. Nu între două persoane, nu între două vieți, ci între două părți din tine. Mintea te protejează, inima te conduce. Mintea are o singură misiune, să te țină în siguranță. De aceea inventează scenarii, ridică ziduri, pune filtre, creează distanță, caută motive, raționalizează, niciodată nu se aruncă în gol. Mintea iubește controlul, iubește previzibilul, iubește ceea ce poate măsura, iubește ceea ce poate înțelege. Dar inima nu vrea siguranță, inima vrea adevăr. Inima nu caută logică, caută vibrație. Inima nu caută garanții, caută potrivire. Inima nu caută certitudini, caută sens, intensitate, trăire, prezență, autenticitate. Și pentru că aceste două naturi nu seamănă, ele se înfruntă în tine. Conflictul interior nu este greșeală, este chemare. Când mintea și inima nu sunt de acord, nu este un semn că ești confuz, este un semn că ești la răscruce. Mintea îți spune cine ai fost, inima îți spune cine poți deveni. Mintea te trage înapoi în zona cunoscută, inima te împinge înainte în zona trăită. Mintea spune, nu risca, inima spune, oprește-te din a trăi pe jumătate. Mintea spune, ce o să pierzi, inima spune, ce nu o să câștigi. Mintea spune, nu e logic, inima spune, dar e adevărat. Mintea spune, nu are sens, inima spune, acesta este sensul. Când mintea luptă împotriva inimii, se întâmplă două lucruri. Inima suferă, pentru că știe adevărul, dar nu-l trăiești. Mintea suferă, pentru că trebuie să creeze scenarii din ce în ce mai complexe ca să te țină pe loc. Rezultatul, neliniște, confuzie, rătăcire, zgomot interior, o viață corectă, dar nu vie. De ce ascultăm mintea și ignorăm inima? Pentru că mintea are argumente, inima are adevăr. Oamenii s-au obișnuit să creadă că argumentele valorează mai mult decât adevărul. Pentru că mintea are dovezi, inima are intuiție. Și mulți nu știu că intuiția este forma superioară a rațiunii. Pentru că mintea poate explica, inima poate doar simți. Și societatea ne învață că simțirea e slăbiciune, nu busol. Dar cel mai profund motiv este acesta. Oamenii se tem mai mult de eșecul inimii decât de moartea lentă a minții. Când alegi mintea în locul inimii, renunți la tine, renunți la ceea ce e real, la ceea ce e viu, la ceea ce e autentic, la ceea ce e pentru tine, la ceea ce te mișcă, la ceea ce te ridică, la ceea ce te arde în interior și trăiești o mască, o variantă de tine corectă, dar incompletă. Adevărul final. Uneori, mintea minte, inima niciodată. Mintea se teme, inima niciodată. Mintea limitează, inima niciodată. Mintea spune nu e momentul, inima spune este exact momentul. Iar tu știi mai bine decât oricine. Viața se pierde în minte și se regăsește în inimă.